tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Apostolul Pavel spune și avertizează cu privire la influența negativă a relațiilor nepotrivite asupra caracterului și comportamentului unui creștin. Contextul acestui verset este legat de discuția despre înviere, deci Apostolul Pavel combate învățăturile greșite propagate de unii care negau învierea morților și subliniază că astfel de credințe și astfel de tovarăși sau tovărășii pot corupe moralitatea și viața spirituală a oricărui dintre noi. Apostolul Pavel evidențiază faptul că oamenii cu care alegem să ne asociem pot avea un impact profund asupra comportamentului nostru. Tovărășiile rele se referă la persoanele care promovează practici, atitudini sau învățături care contravin în valorilor creștine, valorilor biblice. Obiceiurile bune implică trăirea unei vieți în conformitate cu standardele morale și spirituale ale Evangheliei. Dragostea, dreptatea, puritatea sau sfințenia și devotamentul față de Dumnezeu. Sfintele Scripturi atenționează despre riscul autoînșelării. Apostolul Pavel spune, nu vă înșelați. Este ușor să credem că suntem imuni la influențe negative sau că putem rămâne neafectați de anturaj. Realitatea este că relațiile strânse cu persoane care ne îndepărtează de Dumnezeu ne pot dăuna credinței noastre. Contextul acestui verset este contextul unor explicații despre învățăturile greșite. În capitolul 15 din 1 Corinteni, Apostolul Pavel dezbate problema învierii și subliniază că învățăturile false pot duce la o viață lipsită de sens spiritual, lucrul reflectat prin adoptarea unor obiceiuri și valori nepotrivite. Învățătorii falși ce se strecuraseră în biserica din Corint, afirmând că nu ar exista înviere. Creștinii trebuie să-și dea seama că este cu neputință să te însoțești cu oameni răi sau cu învățături greșite fără să fii corupt de acestea. Doctrina coruptă va avea un efect inevitabil asupra vieții tale. Învățăturile false nu vor duce la sfințenie. Dragi prieteni, creștinii sunt îndemnați să fie atenți la anturajul lor, căutând să fie înconjurați de oameni care încurajează trăirea unei vieți după voia lui Dumnezeu. Nu înseamnă să evităm complet pe cei ce nu împărtășesc credința noastră, ci să fim conștienți de influențele care ne pot afecta în mod negativ și să rămânem statornici în credință. Alegerea tovărășiilor bune contribuie la creșterea spirituală, iar influența pozitivă devine o mărturie pentru alții. Astfel, versetul acesta este o chemare la discernământ în relațiile noastre și la păstrarea obiceiurilor care reflectă o viață dedicată lui Hristos. Fii atent de anturajul tău, fii atent cu cine te însoțești, fii atent pe cine asculți, fii atent ca viața ta să fie influențată pozitiv, conform învățăturii Sfintelor Scripturi și nici de cum să fie influențat de oameni care bârfesc, oameni care învață împotriva cuvântului lui Dumnezeu sau împotriva învățăturii sănătoase care este predicată în biserica ta. Tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Nu te înșela în această privință.